fost Cristina, vechea mea prietenă. Ce mai zici? Ce ai mai făcut în tot acest timp? Bună, nu te supăra, dar am fost vreodată prieteni? Am fost cafeaua ta iubire. De ce mă iei cu iubire? Parcă eram prieteni. Mi-ai spus că o să ajung departe. Serios? Și unde ai ajuns? Mă sunt la veciu. Ai, Doamne, frate, nu asta. Vreau să te întreb unde ai ajuns. În veciul meu. Nu, din nou, ia, termină, vomit. Cu fină în inimă. What? Cu fină în iubire. Vrei cafea sau îți place cafeaua? Nu știu, fii mai clar. Nu am somn de 4 zile Ai băut ca prostă și acum ești un zombie. și n-am niciun chef să dorm. Păi, de ce? Ce ai? Te gândești la cineva? Mă gândesc numai la tine și nu mai pot din cap să descot. Păi, și ce e de făcut? Adică ți-am răspuns, nu te-am lăsat pe sin. Gen, cred că ajută, nu? Eu vreau mai mult din tine. Păi stai, nu prea înțeleg. Doar dacă... Sper că nu te gândești la ce mă gândesc eu. Patul este rece, viața mea. Cum să spui asta? Te credeam mai deștept, nesimțitule care ești. Nu știu de ce mi-ai dat mesaj, dar să mor de-ți mai răspund. Cristina, nu te speria, n-ai de ce, era o farsă, atâta tot. Tu, Cristina, răspunde!